Însăși doamna Elena Cuza l-a comandat la Paris, după moartea domnitorului, în anii 1880, pentru a-l dărui primei școli din Galați, o școală primară care a purtat numele lui Alexandru Ioan Cuza. Și de la această școală, bustul a ajuns în parcul muzeului nostru. Cred că suntem toți și asta a onorat dintre dumneavoastră și la sediul nostru. Astăzi, gazda de la Casa Cuza Vodă, unde vă urez bun venit. Dacă vă veți simți bine la noi, sper să mai reveniți. Ne aflăm în holul central al casei, al muzeului, care are intrări în primele 4 săli de la parter și de asemenea o scară care duce la etaj unde avem o singură sală de expoziție. Casa îi poartă numele domnitorului Alexandru Ioan Cuza, deoarece a aparținut familiei sale încă din deceniul 4 al secolului al XIX-lea și chiar și după moartea domnitorului. Mama sa, Sultana Cuza, și soția, Elena Cuza, au locuit în această casă chiar și după ce a ales domnul al Principatelor Unite Moldova și Țara Românească în 1859. Domnitorul a fost nevoit, evident, să-și mute reședința la Iași și apoi la București. După moartea lui Alexandru Ioan Cuza, survenită în anul 1873, în exil, în Germania, soția sa a întâmpinat foarte grave probleme financiare care au determinat-o în anul 1984 să vândă acest imobil. Imobilul a avut până la începutul secolului următor diversi proprietari, iar în 1937 o asociație de gălățeni mimoși s-a gândit să înființeze această asociație cu scopul de a cumpăra casa, de a strânge fondurile necesare pentru restaurarea ei, deoarece în timp ajunsese la un stadiu de degradare destul de avansat și în onoarea domnitorului să-i dea funcționalitate de muzeu. Acest lucru s-a și întâmplat, muzeul fiind inaugurat pe 24 ianuarie 1939 ca un muzeu mixt cu obiecte de istorie, artă plastică și științe ale naturii. Primele obiecte care au intrat în patrimoniul muzeului au fost donate de către 2 învățători, Ecaterina și Paul Pașa, ale căror portrete le avem și noi aici la intrare, și care au fost fondatorii primului muzeu de lângă școala de băieți numărul 6 din orașul Galați. Muzeul a suferit organizări succesive în cursul secolului 20 până în anul 1956, când a devenit în această clădire doar muzeu de istorie, desprinzându-se din muzeul mixt atunci, Muzeul de Artă Contemporană, astăzi Muzeul de Artă Vizuală Galați și Complexul Muzeal de Științe ale Naturii. Expoziția pe care vă invităm să o vizitați astăzi și-a propus din anul 1995 să redea atmosfera saloanelor elitei sociale din epoca lui Alexandru Ioan Cuza și perioada imediat următoare, ajungând ca o datare a obiectelor până la mijlocul secolului 20. Primele 3 săli de la parterul instituției sunt astfel organizate, deci ca saloane ale locuințelor elite despre care menționam, iar ultima sală de la parter prezintă obiecte semnificative pentru evoluția științei și tehnicii din a doua jumătate a secolului al XIX-lea și prima jumătate a secolului 20, folosite în viața de zi cu zi de către oamenii epocii. Iar despre etaj vom vorbi puțin mai târziu. Vă invit în primul salon, unde avem în vitrinele de la intrare farfurii și alte piese din servicii de masă folosite la ospețele oficiale de către Alexandru Ioan Cuza, Costache Negri și alți apropiați colaboratori ai domnitorului Cuza. Și, de asemenea, o garnitură de mobilier compusă din canapea, fotolii, scaune și masă, comandate special de Alexandru Ioan Cuza la Paris, pentru a o dori apoi primului director al Cercului din România. Exista în timpul lui Cuza și în perioada următoare această modă ca persoanele înstărite să-și
să-și comande garniturile de mobilier, obiectele de artă decorativă și de uz personal la marile ateliere din capitalele Europei Occidentale, fiind în felul acesta în pas cu moda amenajărilor interioare din Occidentul european. În niciun salon de acest gen nu lipseau oglinzile de perete deosebit de impunătoare în care se reflecta eleganța încăperilor și de asemenea pianul sau pianina la care de obicei cântau doamnele sau domnișoarele din familie, deoarece unul din principiile educației epocii impunea ca fiecare domnișoară să știe să cânte la un instrument muzical cu precădere pianul și, evident, să cânte și vocal. Piesele de mobilier sunt cu incrustații în sider și filde și, de asemenea, garnituri din bronz și au ca motive decorative, motive vegetale, motive animaliere și, de asemenea, motive florale extrem de stilizate. În timp, spre sfârșitul secolului al XIX-lea și începutul secolului 20, când la tronul țării a succedat lui Alexandru Lancuza Carol I de Hohenzollern. Avem piese de mobilier, de asemenea, executate în marile capitale europene ale timpului, în stilurile decorative specifice epocii. Sunt comode, canapele, mese și un birou extrem de elegant, cu elemente sculptate, de asemenea cu motive vegetale și animaliere. Și de asemenea avem în acest muzeu câteva obiecte de orologerie, ceasuri de perete, frumos ornamentate, sau ceasuri care se așezau pe piesele de mobilier, așa numitele ceasuri de șemineu, care vorbesc de asemenea despre moda timpului în Europa apuseană, modă care ajunge cu predilecție și pe meleagurile românești. Majoritatea obiectelor pe care le avem expuse în acest muzeu nu au aparținut lui Alexandru Ioan Cuza, deși muzeul îi poartă numele. Acest lucru se datorează faptului că casa a fost a familiei Cuza. Nu putem vorbi în acest context de o casă memorială. Obiectele care au aparținut familiei domnitorului Cuza se află în special la Muzeul Unirii din Iași și Palatul de Ruginoasa. Mai aproape de dumneavoastră, poate că deja le-ați vizitat. Cât a locuit aici? Păi a locuit în perioada copilăriei, adolescenței și tinereții până în 1859. De fapt, deci din 1834 până în 1859. El fiind născut, de fapt, la Bârlan, dar tatăl său a avut funcții administrative în Galați. Funcții administrative a avut și el, a fost părcălat de Galați, judecător la judecătoria Coburului. Și după ce el a plecat la Iași, ca domnitor, aici a locuit în continuare mama sa, Sultana Cuza. Ultima dată când domnitorul a pășit în această casă a fost în anul 1865, la moartea mamei sale, mormântată la biserica din apropiere. Majoritatea obiectelor pe care le avem noi expuse aici au aparținut unor personalități precum Cosache Levi și Mihail Cogărnicianu, apropiații colaboratori ai domnitorului și de la care avem un inventar patrimonial destul de important pentru noi ca muzeu. În continuarea sălii mai avem o oglindă de perete și două bufeturi frumos sculptate, care au fost confecționate la Viena în preajma anului 1900. Pe o stradă apropiată de noi, Mihai Bravo. În holul central în care ne aflăm din nou, pentru că fiecare încăpere, după cum observați, are intrarea și ieșirea din acest hol, avem două tablouri care imaginează scene din Galații de la începutul secolului trecut, cu strada portului și prima linie de tramvai.
iar celălalt Piața Regală, zona centrală a orașului, cu statuia lui Costache Negri. Revine acest nume mereu în excursul nostru tematic. Și vorbeam puțin mai devreme și de Mihail Cogălnicianu, primul ministru al lui Alexandru Ioan Cuza, ministru de externe apoi în timpul lui Carol I și a războiului de independență. La intrarea în această sală avem decorații militare și decorații diplomatice primite de marele om politic atât în timpul vieții cât și după moartea acestuia, ca cinstirea activității sale politico-diplomatice, iar toată această sală în care ne aflăm acum este dedicată vieții și activității lui Mihail Cogălnicianu, majoritatea obiectelor pe care le avem provenind de la însuși marele politician și de la urmașii săi, fii și fiica care au donat sau oferit spre achiziție instituțiilor de cultură aceste obiecte. Într-o zonă a sălii avem imaginat biroul de lucru al lui Mihail Cogălnicianu, cu bibliotecă, birou, obiecte de uz personal. De asemenea, mai avem într-un alt colț al sălii un mic salonaș de muzică cu un pian și un fotoliu care a aparținut însuși lui Mihail Cogălnicianu, cunoscut ca mare meloman, mare iubitor de muzică clasică în special. Și de asemenea un mic salonaș pentru joc de cărți. Atât Alexandru Ioan Cuza, cât și prietenii săi, Cogălnicianu, Negri, erau mari amatori de jocuri de cărți și noi avem expuse în acest cadru acele cărți de joc pe care revoluționarii de la 1848 le foloseau sub pretextul jocului ca atare pentru a-și transmite pe verso cărților mesaje și cifrate, astfel încât să nu fie interceptate ca atare de către turci. Și acum vă invit și în sala dedicată. Vreau să filme cu mașina pe care o avem aici. Aici, la intrare, avem câteva modele de mașini de scris din secolul al XIX-lea. Și în centrul sălii este piesa de rezistență din această zonă. Unul dintre primele automobile care au circulat pe străzile din orașul Galați, de calea domnească pe care am venit și noi acum, este un automobil marca de Vion Vuitton de la sfârșitul secolului al XIX-lea. N-avem voie să o atingem? Ba da, se poate. Hai, măcar mașina. Da. Vă rugăm și Și puteți să vă imaginați că faceți o plimbare de la noi spre grădina publică. Da. Mașina este situată pe un soclu de lemn circular. Era ca o trăsură foto cu două canapele situate față în față. Ce funcționa, doamna? Combustibil ca și în zilele noastre. Da? Și pe post de volan erau niște manete situate chiar între cele două canapele în centrul automobilului. Cei dintre dumneavoastră care or să dorească să urce apoi o vor putea face, însoțiți de noi. Etajul, așa cum vă aminteam, are o singură sală. Structura casei Cuza, efectiv, nu s-a păstrat la ora actuală. În acea perioadă în care a fost restaurată, pentru a-i da funcționalitatea de muzeu, s-a păstrat structura de rezistență și un circuit care să permită vizitarea muzeistică. De aceea avem o singură sală la etaj. Ne putem imagina că familia avea compartimentarea cu totul alta.
Expoziția de la etaj astăzi oferă repere fotodocumentare ale epocii unirii Moldovei cu țara românească, a politicii reformatoare din timpul domnitorului Cuza și, de asemenea, în vitrine, vestimentație feminină și masculină, care ne prezintă reperele modei vestimentare din epoca Cuza și a începutului de secol 20. Mai avem de asemenea un bust al domnitorului Alexandru Ioan Cuza și steagul și stema Principatelor Unite Moldova și țara românească cu cele două simboluri, bourul și vulturul. Bourul, simbolul Moldovei, vulturul al țării românești. Vă stau la dispoziție pentru întrebări și pentru cei care doresc să urce. Vreți să urcați sau să înceapă să facă? A sosit ziua dreptății, ziua sfântă a libertății, tot românul veselește. Și că nu o să mai aveți în planul excursie la noi, vă mai aștept.